se pare că Antoni a închis. Nu înțeleg de ce. Vedeți că se poate, boss! Se poate! Jujuc! Ui! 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 Și ok, haideți că mergem și noi la un race sau ceva slash de net. Ce interesant. Da, din păcate nu e nimeni. Trebuie să dăm întâi exit. Da, și la asta. Ok, cum se numea? Slash games sau slash slash command. Acum să vedem cum se numește. Menu numează mai schimb unde More games, ok. Deci games Deathmatch Room, Race, Fallout, Shooter. Ia să vedem. Pare destul de interesant. Pentru că minigame-ul e nasol. Haideți să ne ducem la Derby Room. Games, adică Derby Room, bun. Asta îmi place mie. Facem și mulți bani. Asta se duelează ăștia aici, mă, nene, mă. Am întrebat 100 de români. Ce indicii ar putea lăsa în urmă toți nepricepuți? În afară de vapoare, ce mai plătește de apă? Ce țin oamenii saci? Bani. Ce puteți pierde pe pericol de dans? Pantoful. Ce scoateți din ambalaj înainte de a mânca? Cred că și mie faci putere. Vedeți că se aleargă ăștia doi aici. Uitați ce luptă. Da, clar scapă ăla. Și uite, ălea și ăsta din partea elaltă, cred că vor face cea mai mare bușitură ever. Este imensă mapa lor. La câte amprente s-au gândit ai noștri? 55, foarte bine. Bravo. În afară de vapoare, ce mai plutește pe apă? Delfini. Da, am văzut mulți delfini cu timp prin de vapoare. Ia să vedem. Ok. Ce țin oamenii în saci? Se pare că a căzut acel tip. Saci de bani. Mai au saci de bani? Dintr-o 100? Ăsta stă aici. Restul sunt pe carte. Ce puteți pierde pe ringul de dans? Spus că pantoful. Și restul din carte. Ia să vedem cât s-au gândit la pantoful dintr-o 100. 23 de români. Ce se duelează, haide! Și mai avem întrebarea. Bine, mă. Ce scoateți din ambalaj înainte de a mânca? Ok, se pare că e lupta finală aici. Ciocolată. Și avem Ok, se pare că va fi o luptă destul de strânsă. Haideți că ne-a băgat și pe noi. De când n-am mai jucat eu GTA? al echipei din runda Fulge. Și vine acum Ștefan, doamnelor și domnilor.
Habar nu am dacă am facecam-ul pornit sau nu. Eu știu că nu. Din câte am văzut. Sper să nu se încheie episodul. Cred că nu am ajuns la 10 minute. Oh my god. Pare că Antonia a închis de ceva timp. Nu. Nu. Hai mai tu pe eu. Nu. Oh my god. Nu. Nu. Ok, dar cam atât cu episodul ăsta. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, nu uitați să treceți pe canalul Andrei și până data.